17 liceeni din județul Hunedoara au fost premiați recent în urma rezultatelor deosebite obținute la concursul multidisciplinar Un pas pentru viitorul tău, organizat de Universitatea Politehnică din Timișoara. Cei 17 se alătură altor 14 liceeni care au fost laureați la alte concursuri organizate de Politehnica din Timișoara, cei 31 fiind deja admiși fără examen la secțiile prestigioase unități de învățământ superior din Banat. Pentru rezultatele obținute, elevii și profesorii au fost felicitați public de către conducerea Inspectoratului Școlar Județean Hunedoara, reprezentanții instituției fiind convinși că viitorii studenți vor avea un parcurs profesional de excepție în urma finalizării studiilor universitare la Politehnica din Timișoara. Vreau să vă felicit pe dumneavoastră, dragi elevi, pe profesorii coordonatori care v-au coordonat și care sub oblăduirea cărora ați reușit să urcați pe podiumul premianților și să aduceți, știu eu, instituția din care veniți și școlile de unde voi sunteți și să obțineți rezultate atât de frumoase la aceste competiții și la acest concurs. Vă felicit, așa cum spune și denumirea, Un pas spre viitorul tău. De fapt, voi sunteți viitorul. Avem toată încrederea că suntem pe mâini bune și că ziua de mâine ne va aduce numai bine. Vreau să vă urez mult succes mai departe. Mesajul meu este atât din partea mea personală, cât și din partea conducerii Inspectoratului Școlar Județean Hunedoara. Doi dintre viitorii studenți, Sebastian Mariș de la Colegiul Național de Cebal și Paul Marian de la Liceul Tehnologic Energetic Dragomir Hurmuzescu, ambele din Deva, pot opta pentru continuarea studiilor la specializare Inginerie Electrică și Energetică la Timișoara sau la Facultatea de Inginerie Hunedoara. La Politehnica din Timișoara, la Inginerie Electrică și Energetică, este așteptată să își continue studiile Patricia Baciu de la Dragomir Hurmuzescu, iar la Automatizări și Calculatoare, Florin Rafiliu de la Liceul Teoretic Aurel Vlaicu din Orăștie. Emilia Stoian Bărboni, dar și David Eliazar Popa de la Aurel Vlaicu, precum și Maria Ionescu, Maria Hegeduș și Claudia Graur, își pot continua studiile la Facultatea de Chimie. De asemenea, sunt admiși fără examen la Facultatea de Inginerie din Hunedoara, Mara Hofer, Alexandru Budiul, Alexandru Costa, Maria Alexa, Ioana Dâscă, Andrei Varvori, Radu Susan, David Micloș, Alexandru Herban și Carol Budiul. De la Liceul Teoretic Traian Lalescu, Mihael Isidor, Andrei Tivdă, Lucian Boharu și Ionel Andraș de la Colegiul Național Iancu de Hunedoara, precum și Spiridon Răduțiu și Bogdan Telman de la Colegiul Economic Emanuel Gojdu. Toate aceste școli fiind din municipiul de pe Cerna. Totodată, viitorii studenți de la Hunedoara mai sunt Robert Bogdan de la Liceul Teoretic Ice Brătianu din Hațec, dar și Paul Marian de la Liceul Tehnologic Energetic Dragomir Hurmuzescu, Eva Purțuc de la Liceul Tehnologic Grigore Moisil și Ciprian Pera și Răzvan Bezercu de la Liceul Tehnologic Transilvania, toate aceste școli fiind din Deva. Mai multe despre rezultatele obținute de liceenii hunedoreni sub îndrumarea dascălilor lor puteți afla urmărind după jurnalul de știri emisiunea de la La Z, în care sunt invitați Paul Țoța, profesor la Liceul Tehnologic Energetic, și Sebastian Mariș, elev la Colegiul Național de Cebal.